și dracu ți-ai făcut ochii ăștia, parcă-i și un foc, parcă-i mâncat asfaltă. Da, puștile astea, uite ai găsit în drăsle, de parcă vrei să iei zborul în Italia. Tatu și nu știi, parcă mergem la dreu ca coșul, la tabăra codru. Doamne, prima dată aud de tabăra codru, de treu ca porcilor. Mămucă, tătucă, luați-mă și pe mine! Unde Guliță? Acolo! Unde Guliță? La discoteca din tabăra codru. Da, și să faci, Guliță? Păi, acolo e gagica mea, sufletelul meu. Și măi, curentatea o pusă și... Gagica muncii. Hai să luăm. Vezi, și cu minte. Nu faci probleme. Iau, scoală căscatule. Puiul mamii, puiul mamii, te-ai pălit și până. Hai mai departe. Program pe care nu îl spunem aici. Iau, scoală căpsânule, scoală. Scoală, nebunule. Și la mașina mea s-a ruginit de atâta spun cu șât. Și te-ai prins în spate. Nebunule, satan. Nu mai pot dacă nici tu și cu altul bumbă. Hai, puiul mamei, scopul. Da-te asta coasa dată. Да, конечно. Да, конечно.